Deci am bătut atâta drum ca să ajungem să vorbim cu domnul primar Ciprian Ciucu la primăria municipiului București și ce credeți? Nu ne primește. O mizerie. Deci asta este o mizerie. Vă salut, dragii mei! După ce ieri am făcut acel clip care s-a viralizat instant cu ajutorul dumneavoastră pe rețelele sociale legat de acele gropi, acele cratere de pe șoseaua Alexandriei, azi ne-a sunat un domn de la primăria sectorului 5, pe numele său Radu Tiliță, care ne-a vorbit foarte frumos, foarte elevat și ne-a invitat să discutăm cu domnul primar Vlad Piedone despre acele probleme. Acum mergem să discutăm cu domnul primar și să vedem dacă asfaltează azi acele gropi. Am ajuns în biroul domnului primar Vlad Popescu Piedone, care ne-a chemat să discutăm legat de clipul care s-a viralizat ieri, în care acuzam primăria sectorului 5 că nu se ocupă de gropile de pe șoseaua Alexandriei. Bună ziua, oameni buni! Felicit această inițiativă a domnului Radu Ciocărlan, a Tinerilor se ridică. Voi veni de fiecare dată când este nevoie în sprijinul lor. Mie nu-mi plac minciunile, așa că l-am invitat pe domnul Ciocărlan să-i arătăm și să vă arătăm câte sesizări s-au făcut către Primăria Capitalei pentru asfaltarea gropilor pe care dumneavoastră le semnalizați. Avem cu poze, cu tot ce este nevoie, sesizare făcută oficial către Primăria Capitalei. Avem la fiecare groapă făcută sesizare încă din luna ianuarie către Primăria Municipiului București. Bun, și să înțeleg că Primăria Municipiului București nu rezolvă problemele sau nu vă răspunde? Dacă administrația străzilor rezolva problemele, dumneavoastră nu mai ereți la mine. Sunt foarte multe străzi pe area teritorială al sectorului 5 care aparțin Primăriei Capitalei. Este foarte important ca cetățenii sectorului 5 să știe că avem peste 350, stați așa să vă spun exact, 357 de străzi aflate pe teritoriul sectorului 5 care sunt administrate de Primăria Capitalei. Ce ține de Primăria sectorului 5, vă garantez, în maxim 2-3 zile mergem și remediem problema. Deci nu mai pot. După cum vedeți, nu aparține de sectorul 5 și se pare că nu se rezolvă problemele cu acele gropi nici azi. În continuare oamenii își vor strica mașinile acolo. Ce facem? Ce vom face? Vă spun eu ce vom face. Mergem direct la Primăria Capitalei și vorbim cu domnul Ciucu, cu domnul Ciprian Ciucu. Acum. Deci am bătut atâta drum ca să ajungem să vorbim cu domnul primar Ciprian Ciucu la primăria municipiului București și ce credeți? Nu ne primește. O mizerie. Deci asta este o mizerie. Trebuie să depunem o cerere în baza căreia să vorbească domnul Ciucu cu noi. Și durează circa 30 de zile până acesta ne va chema la discuție. Păi noi stăm 30 de zile să ne stricăm mașinile acolo, în acele gropi? 30 de zile trebuie să așteptăm, domnul Ciucu. Nu. Vom merge și vom protesta la fața locului. Pașnic, dar vom protesta. Un protest spontan. Sper să ajungă la urechile dumneavoastră înainte de cele 30 de zile.